îndrăgostite pot opta pentru un cadou original de Valentine's Day. Ele pot alege o sesiune foto care se va concretiza într-un calendar sau o felicitare pentru persoana iubită. Fotograful târgoviștean Florian Ispa s-a gândit că n-ar fi rău ca fiecare persoană lovită de săgeata lui Cupidon să țină pe peretele din dormitor un calendar cu persoana iubită. Așa că înainte de Valentine's Day, acesta a început sesiunile foto pentru amorezi. Nu trebuie decât să veniți în studioul său să pozați timp de câteva minute, iar cea mai bună poză va fi aleasă pentru un calendar de perete. De asemenea, puteți alege între o felicitare și o vedere cu chipul celui drag. Consider că este cel mai potrivit cadou pentru ziua îndrăgostiților. Fotografia iubitului sau a iubitei este un lucru care nu se devalorizează niciodată în timp, ba din contră, cu trecerea timpului crește valoarea și devine din ce mai prețios. Prețurile pentru astfel de sesiune pornesc de la 75 de lei. Pentru cei mai pretențioși se pot face sesiuni foto mai complexe, pentru un calendar cu 12 file și copertă, al cărui preț poate ajunge și până la 500 de lei. Dacă vă doriți un calendar cu persoana iubită, trebuie să vă grăbiți, pentru că realizarea lui poate dura și până la 24 de ore. Pe Florian Ispa îl puteți găsi la Photo Art Studio, situat în Târgoviște. Pentru mai multe amănunte, consultați site-ul lui www.photoartstudio.ro.